oamenilor, pentru ce să ajunge sclavii banilor? Că nimeni nu stăpânește pământul și anii trec pe lângă noi, se duc ca vântul. Oameni, voi oamenilor, pentru ce să ajunge sclavii banilor? Că nimeni nu stăpânește pământul și anii trec pe lângă noi, se duc ca vântul. Nu suntem la fel, nimeni nu e perfect, fiecare om are cât un defect. Dar fără răutate, ură și minciună, am putea să facem o lume mai bună. Nu suntem la fel, nimeni nu e perfect, fiecare om are cât un defect. Dar fără răutate, ură și minciună, am putea să facem o lume mai bună. Nu mai fi atât de rea, fă-te mai bună și nu mai alerga după avuție, că omenia e cea mai mare bogăție. Lume, lume nebună, nu mai fi atât de rea, fă-te mai bună și nu mai